Irina Slime. Irinuca, adică o să faceți așa Irinuca Voican și de fapt Irinuca Slime și care se scrie Slime și nu mai vorbim. Astăzi o să facem 100 de glume 100 de gume în gură. Da, dar nu cred că avem 100 aici, deci... Mai aduc. Iri nu mai aduce. Mai adu încă 3, doar 3, am arătat așa, 3. Fără cu apa să o dați pe acolo. Fără. Da, fără. Da, haideți, miroase. Miroase prin asta, Iri. Nu, miroase. Deci o să le împărțim. Eu am nevoie de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, da, apă, 5. Unde-ți faci apa? Nu pot. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Am zis fără apă. Tu nu știi să te duci cu păpușile frumos? 7. Iri mai adu una, că trebuie să fie toate 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu s-a machiat, nu. Și să nu umble acum cu apă. Nu, dar știi cine nu m-a pus pe mine. Nu stai de Nu închide ușa. Că înseamnă că nu faci prostioare dacă nu. Trebuie să nu le vălnecați, că dacă zici alea, să nu peste noapte. Păi fără apă, ea e sete acum și de-aia. E sete acum și a zis să-i deschid eu apa și nu poate. Vino să bea pic. Deci hai să numărăm 1, 2, 3, 6, 7, 8. Am eu 8 și trebuie să... 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Este perfectă aici. Sper că nu l-am mai mastecat din 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gata, acum sunt toate 8. Da, mă scuzați dacă auziți sunete de pe fundal, dar da. Din greșeală am pus 9 la mine. Stai să dau camera mai jos. Gata, ai băut apă? Asta e a lui Iri, asta e a mea. Deci asta e a ta, asta e a ta. Deci 8 cu 8. 8. Dar sunt mai multe aici. Sunt 2. 16, egal cu 16. Iria numără 8. 8 în 9, 10, 11. 8 în cap. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Iri nu. Păi dacă sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bravo. Hai să începem. Că unde mi-e foarfeca? Am adus eu pe aici o foarfecă. Lasă fără foarfecă că se deschide. Și mi-o desfaci? Desface singură. Păi nu pot. Ai foarfecuță? Păi ți-am zis că am adus o foarfecă pe aici. Nu o văd. Nu știu. Nu pot să desfac pe a mea. O să duc o foarfecă. Da, chiar. Nu putem să desfacem nici cu dinții, cu nimic. Da. O să așteptăm. Din nou 5 minute sau 10 cât durează.
Eu prima. Una. Nu mai numărăm și băgăm direct în gură. Ia să mi le fac așa. Ia să mi le bag toate deodată. Iri! Nu. Nu să mi le scot pe toate de aici. După mai mergem la copii? Că nu. Încă da. Nu cred că o să avem foarte multe gume aici. Tu câte mai imediat? Încă n-am început, deci nu știu gustul. Mai am, nu mai am. Deci astea sunt toate gumele care o să le aibă și Iri și eu. Multe, deci că sunt astea. Cine se dă bătut de la cealaltă fată sau băiat, gumele și trebuie să le facă el. E rău. Uite aici, gustul ăia. Da. Nu încercați, nu faceți chestia asta acasă. Decât cu guma de asta dulce. Mă dau bătută, nu mai pot. Îți mai amestec 2 minute. Eu zic să dai jos guma. Să ții un pic în mână și bei un pic de apă. Mai să continuu. Mă dau bătută. De așa mă dau. Eu zic ca să fac eu. Fă și cu guma mea. Ca provocare așa e. Slime! Obișnuit, așa că nu mai merg pentru mine. Stai ca să ți le desfac. Ok. Două. Presupun că o să iau și eu doar una. Una. Wow. Oh my god, deci mă duc la coșul de gume ca să... Coșul meu de gume, merg la coș. Nu mai pot ieși, nu mai pot deloc.
Uite, așa face mie gâtul. Toate astea care se învârte este usturime. Scuipă. Nu mă dă bătută. Dar și de nu primește, nu? Una. Asta nu e mai tolată. Da, 10. Și tu, Iri. Poate îți lipești gume în păr. Mai te tai odată. Slime! Asta a rămas robotul să nu mai pot să mănânc atâtea gume. Asta a fost și challenge-ul de azi. Nu uitați să dați un like, să vă abonați cu vestul a fost Irina. Irinuca Slime. Dar vă uitați Irinuca Voican. Ok, pa! Nu uitați să dați un like. Și share pe YouTube. Pa! Și multe comentarii. Să nu uitați!